Cetatea diavolului. Teufelsburg. Se spune că, în vremurile când zidurile erau încă întregi, trăia aici un cavaler temut. Numele lui s-a pierdut, dar faptele nu. Era neînvins în luptă, dar și orgolios, mânat de o dorință nesfârșită de putere. Într-o noapte fără lună, înaintea unui duel decisiv, ar fi făcut ceea ce niciun om nu ar trebui să facă. A chemat întunericul și a încheiat un pact. Diavolul i-a promis victoria, iar cavalerul și-a promis sufletul. Motivul disputei era o femeie frumoasă pe nume Alice von Forbach, pentru a cărei favoare se luptau cei doi frați cavaleri. A doua zi, lupta a fost scurtă. Oponentul a căzut, iar cavalerul a triumfat. Legenda spune că Junker Jörg, cu piciorul șchiop, care nu era altul decât diavolul în persoană, i-a răpit sufletul cavalerului și l-a dus țipând în iad. Se spune că și astăzi, în zilele cu furtună sau când bate vântul puternic, se pot auzi plânsetele și țipetele cavalerului blestemat în zidurile castelului diavolului. Se spune că, în nopțile cu ceață, când liniștea devine apăsătoare, o siluetă în armură apare printre ruine. Nu atacă, nu vorbește, doar rătăcește, ca și cum ar căuta ceva ce nu va mai găsi niciodată. Unii jură că au auzit pași pe piatră, deși nu era nimeni acolo. Alții spun că vântul aduce uneori un ecou, un strigăt vechi, rupt, care nu aparține lumii celor vii. Nu toate ruinile sunt goale, unele doar așteaptă să fie ascultate. Oamenii din împrejurimi au început să evite cetatea. Numele ei s-a schimbat, șoptit mai întâi cu teamă, apoi spus deschis Teufelsburg, cetatea diavolului. Bună, eu sunt Alina și astăzi o să facem o investigație paranormală. Astăzi ne aflăm la castelul Teufelsburg, cetatea diavolului. Suntem în Germania și ne aflăm aici pentru a afla povestea uluitoare a unui cavaler care a făcut un pact cu diavolul pentru o femeie. Deci, astăzi o să vedem dacă este real sau nu. Să vedem dacă cavalerul va avea bunul simț de a vorbi cu noi. Acum o să vă prezint cu echipierii mei. Salut! Daniel Mureșan. Tipul care e un pic mai sceptic și de asta suntem aici să vedem dacă e reală sau nu legenda. Daniel Cosmin. Mă numesc Cosmin și... Tot de-aia ești aici, să vezi dacă e reală. Da, chiar eu cred în chestii genul, am pățit și... Acum, hai să facem un predict. Eu zic că o să se întâmple ceva. Eu oricum știu, pentru că am simțit. Eu zic că nu cred că se întâmplă nimica. Ok. Acum, să vă prezentăm aparatura noastră, pentru că nu am uitat de asta. O să vă prezentăm. Aceasta este chiar trusa. Da. Avem ochelari pentru Estes Method. Avem UV. Avem Spirit Box. Da. Cam Phasmophobia, Spirit Box. Dicing Rods. Avem, da? Și mai avem EVP. Mai avem un EVP. Registrează voci. Da. Care Avem nu se MF, da, care nu dă nimic pentru că ne-am pus toți pe mod avion, da? Deci nu o să existe absolut nimic, niciun fel de câmp electromagnetic de la telefoanele noastre. Și mai avem catball-uri care sunt amplasate de jur împrejur. Cum o să vă arăt catball-urile, unde sunt amplasate? Acesta este unul, ca să vedeți că funcționează. Așa. Vino, Dani, cu mine. Să vă duc la fiecare în parte. Aici este încă unul, care și acesta funcționează. Așa. Așa se prezintă castelul în care am venit. Aici, la această intrare, încă unul care și ăsta funcționează. Și la următoarea intrare
pe care o să vă arăt imediat. Acesta este viul superb. Dacă n-ar fi niște fantome aici, chiar ar fi foarte frumos. Așa. Și aici, în acest colț, este încă unul. Așa. Am amplasat MF-ul și Spirit Talker-ul. Am uitat să vă menționez că avem Spirit Talker-ul și MF-ul. Țin să menționez încă o dată că nu este nicio frecvență de la telefon, de la absolut niciun telefon, pentru că toate sunt date pe mod avion. Tot ce se întâmplă aici e real, nu e absolut nimic fake. Da, Nu e absolut nimic AI. fake, nimic AI. Suntem aici ca să vedem dacă legendele sunt adevărate. Acesta este viul, vi-l arăt încă o dată, acesta este castelul, da? Și începem mai light, să zic așa, cu MF-ul și Spirit Talker-ul. Corporal USD approved. Corpul meu este aproape. Ok. Vorbim cu cavalerul care a făcut pact aici. De asemenea, este ora 12, ca fapt divers. Vrem să vorbim cu tine. Sunt la capul mesei. Probabil ai fost și tu cândva. Sau ai vrut să fii pentru femeia pe care o iubești. Vrem să vorbim cu tine. Vrem ca spiritul tău să fie aproape. Filmezi și tu? Ok. Eu știu cum să filmez să se prindă, să prind tot. Să vii în forma ta spirituală. Oriunde ai fi. Hey. Hei! Bună! Bună. Poți discuta cu noi dacă vrei? Ai putea să faci mai mult decât un hei, cum ai făcut și pentru femeia pe care o iubești. Cu tot respectul. Pune tu camera ta pe profil, să stea stabil undeva, știi? Da? Da, pe masă, eu așa zic, ca să avem două unghiuri. Bă, da, așa gen poți să prind mai multe unghiuri dacă... Eu iau un fel de landscape și tu... Ok. filmezi aproape, știi? Ayavava face row. Ce zis? Ea vă va face rău. Care ea ne va face rău? Nu am venit aici pentru a disturba plăcerea cuiva sau liniștea cuiva sau a încălca teritoriul cuiva. Și nu vrem să fim atacați în niciun fel, nu vrem să vă permitem să ne atingeți sau să ne împingeți, să ne bruscați sau orice fel de a interacționa cu noi într-un mod rău. Cu ei. Cu mine este diferită situația. Eu sunt la comandă acum. Aver. Avere. Dacă te referi la ce am zis, chiar este o avere mare să fii așa protejat. Probabil tu, cavalere, chiar știi de cine sunt protejat. Și onestitatea mea este aparte. Dacă vrem răspunsuri. Ce ai murit? Care a fost modul în care ai murit? Cum s-a întâmplat asta? Ai câștigat lupta, dar războiul l-ai pierdut? Sau ce s-a întâmplat? Asta este curiozitatea mea.
saw more. Nu ai vrut să mori. Oh my god. Wow. That's crazy. That's crazy. That's all. That's Să crazy. fii cu femeia pe care o iubești. Pentru că ai câștigat lupta, dar războiul presupun că l-ai pierdut. Se întâmplă, dar se întâmplă doar o dată. Vrem să știm mai mult. Cine te-a omorât? Dacă lupta ai câștigat. Îți pun asta aici să arăți tu la Ok. cameră când dă timpul. Făcând pactul, amândoi știm ce este acela. De ce ai murit? Care a fost soarta ta? Vrem să știm mai mult de atât. Fantomele Suntem se văd curioși. albeni, nu? Amprentele. Dar fantomele nu? Nu. Știi ce trebuia să minun? Din ăla puncte verzi, din ăla din fasmofobia, cum se chemau? Doți. Doți, așa, da. Vorbește cu mine, Hai să înregistrăm, Dani, pentru că eu te pe înțeleg. ăsta. Eu chiar pot să fiu singur. Ochi albastri. Ochi albaștri. Ok, eu am ochii spre albastru. Eu am ochi albaștri. Avea ochi albaștri, cine te-a omorât? Tipul zbătării. Vorbește cu mine mai frecvent. Am mers. Păi, fără baterii. Încearcă să-ți mărești câmpul magnetic. Gora. Gaură. Ochi albaștri și gaură. Ai crescut într-o gaură? Presupun? Așa de sare. Deci acesta este... Chiar dacă presupunerea este mama tuturor căcaturilor. Prinde probabil niște voci spectrale pe el. Ok. Are și microfon. Deci, Ok. that's good. Dar nu sta tot aici cu el, că el vorbește și o să audă. pun asta aici. Te simți deranjat? Atunci pune mai încolo. Pune cu unul mai încolo. Te simți deranjat de mine sau de Te ei? rog. Cu se mine vadă poți și la avea cameră. înțelegere. Îți permit 36 de Să ore. te desfășori. Înregistrează asta. Ok, that's good. îți permit să folosești acest câmp magnetic. Dar și... Nu vrei să faci foale? Îți permit Face după aia, prima oară. să fii prezent spiritual. Luminaire. Lumânare. Nu avem lumânări, dar avem lanterne. Da, pe vremea ta probabil era lumânare, pe vremea noastră este lanternă. Știu că nu este spiritual să folosim o lanternă, dar bine, și bate vântul. Nu prea avem cum să folosim lumânări, doar candele. Cu protecție antivânt, așa se numesc la noi. Există candele cu protecție antivânt? Da, sunt căpăcelele alea. Aude din oraș, am auzit și eu. Santaichi. Mă bucur că ești aici. Ok. Dacă chiar într-adevăr acesta este răspunsul tău, vreau să te manifesti mult mai puternic. Tu țipi. Și m-a speriat că mi-ai întrebat tu tipi. Vreau să vorbești cu noi. Vreau să-ți simțim prezența. În această seară. Mai puțin se face ora 12. Ar trebui să ai cât de cât putere. Dacă chiar ai făcut pactul. Cum și eu am, ar trebui să ai și tu. Cât de puțină. Poți să aprinzi luminile? Pentru că e cam întuneric? Din oraș se aude. Da. Drainage. Drenaj. Vrem să aprinzi luminile. Chiar te rog. Vrem să aprinzi luminile. Cred că e mai ok să pun cable-ul ăla în mijloc. Da, și eu zic la fel. Da, trebuie să pun. Dacă îmi doresc să aprinzi luminile, poți să-mi dai măcar un răspuns? Ai putea să faci treaba aceasta? Chit că nu este legat de tine sau ar trebui să poți să faci treaba asta pentru că tu ai mai multă treabă cu
Câmpul electric? Dani, unde tai cu lanterna? Îmi trebuie supă. N-a vino el că țin eu telefonul. Uite, o buză. O... Lasă acolo. Chiar o las, am filmat-o doar. Cavalere, vorbește cu mine. Irau Aichi. E rău aici? Cine era aici? E rău aici. Aici. Erau? E rău aici. E rău aici. Da. De ce e rău aici? Ești închis aici, spiritual? Este corpul tău aici, unde ne aflăm noi, la această cetate. Nu cred că e corpul. Cred că e sufletul. Valere, vorbește cu noi. Deci lanterna asta e așa rămâne. Sau mai bine zis cu mine. Da, îi trebuie baterii. Ce baterii trebuie la asta? Lacrimi. Lacrimi. Înțeleg durerea să fii blocat undeva. E rău. Dar s-a meritat ce ai făcut. Chit că ai murit, ai dovedit o putere în fața unei persoane pe care o iubești. Seer. Cere? Să Dani, să cer? fii pe fază la catball-uri. Să cer? Vreau să se lumineze locul. Vreau lumină. Deoarece e cam întuneric. Vreau să se facă lumină. Crezi că ai puterea să faci asta? Leptum cu intunericul. Luptăm cu întunericul? Păi da, dar întunericul reprezintă lumina, de fapt. Dar ai putea să aprinzi aceste lămpi în cetate, să-ți arăți adevărata ta prezență? Ai puterea să faci asta? Pentru că ai avut puterea să faci alte chestii mult mai wow. Ok, am simțit ceva, dar nu cred că este îndeajuns. Nu vreau să simt eu. I mai fost înainte. Am mai fost înainte, da. Știu că știi că am fost înainte. Chiar vorbește cu mine. Chiar vorbește? Da, au zis, ai mai fost înainte. Da, am mai fost înainte. S-au aprins luminile. Copii joacă jocuri. Copiii joacă jocuri. Noi nu jucăm jocuri. Bine, când am cam deconectat de la cu că am vorbit cu voi. Ținem să vă anunțăm că noi am mai fost odată aici. Am fost înainte să vedem locul și când stăteam, exact în același loc stăteam cum stăm acum și s-au aprins luminile care bat pe cetate, pe cetatea castelului, s-au aprins dintr-o dată luminile. N-am băgat de seamă, dar nici n-am filmat, pentru că am venit doar să inspectăm locul și să vedem dacă are rost să venim să filmăm sau nu are rost să venim să filmăm. Și după ce am plecat de aici, este o cărare prin pădure, un drum prin pădure pe unde trebuie să mergem și după ce am plecat de aici, am ajuns la mașină și s-a auzit un țipăt de femeie din pădure. Da eu sunt aici. Da, eu sunt aici. Da, știu că tu ești aici, știu că și data trecută tot tu ai fost aici. Știu și asta am ținut să vă menționez. Dacă ești aici, să se facă lumină. Am nevoie de lumină. Să fie lumină. Cavalere. Am nevoie de lumină. Și vorbe. Vreau să fie lumină. Să se aprindă aceste lanterne în cetate. Fă lumină în cetatea ta, cavalere. Alina, arată că e ora 112. Poți să arăți?
Mai pe ce să arătă? Stai. Arată la mine. Așa. Da, arată la el. Avum puteri. Avem putere. Deci pe 21. Dacă ai putere, ți-ai arătat odată puterea prin intermediul pactului, vrei să lucrăm împreună? Eu te respect. Nici țigarea n-am aruncat-o pe jos, nici măcar n-am stins-o pe jos. O să o bag în buzunar. Eu te respect. Și îmi pare rău pentru asta, dar am băgat în buzunar. Îmi pare rău. Este între noi doi, Da. cavalere. Nu vreau să fiu disrespectful. Vrei să lucrăm împreună? Să ne arătăm adevărata putere? Împreună? Ce părere ai despre asta? Eu zic să trecem la astea. Să doar puțin. Să vedem dacă duce undeva. Nu, să vedem. Și dacă duce undeva, dar și dacă ne dă răspunsuri cu ele. Ethel. Petel. Nu era niciun nume similar cu ăsta. Nu știu cine În este legendă. Petel. Vreau să știu doar dacă vrei să lucrăm împreună. Răspundem la întrebare. Catball-urile nu dă nimic. Dă-mi momentan. ăla de Excursie. excursie. Dă-mi alea de ăla de vorbit. Ăla de... Nu ăla de... MVP-ul? Da. Dai acolo, pe masă. Uite, vipiu. Nu e pe ăla altă... Ăla nu-l facem acum, Spirit nu-l facem ultimul. Acum facem astea. The Spirit Box. Acum facem astea. Și Dani, te invit pe tine să le faci. Ok. Ca fiecare să aibă câte un rol. Eu sunt de acord, frate. Că tu, scuze. Acum te Dar vin înțeleg. aici în locul Patricia. Patrici. ca să te vezi și pe cadrul ăla acolo. Mhm. În locul Cosmin? Da. Ok. Nu se mai doi asta. Cum nu se mai dai, băi, frate? Scoate-o ca lumea. Aha. Ok. Dați pe loc frumos. Nu te vezi așa fără lanternă. Dar tu de ce nu filmezi cu Blitz, Erica. Erica? Ne poți arăta o cale pe unde să mergem? Gen, dacă te atingi de chestiile astea și poți să le... Gen, nu așa, că astea două căi, să le împreunezi și să ne arăți o cale pe unde să mergem, ar fi super. Doar apropie-te cu energia ta electromagnetică de aceste bețe. Încearcă să le unești și să mi arăți încotro să merg. Oh. Ok. Deci vedeți, ca să fim clari, mâinile lui nu. Și uitați, acum nu se mai mișcă. Deci, vrei să mergem acolo? De ce nu credeam că căcaturile astea chiar o să meargă? Acolo? Să mergem pe aici atunci. Am bine pe piciorul să zic. Ma plim. Ce zice? Mă plimb. Și eu la fel, cavalere. Hai să ne plimbăm împreună. Uite-te, Alina. Asta arată numai încoace. Eu nu mă pot aici. Mă fac că... Hai zi ceva. Deci, poți să le spui dacă este ceva aici, dacă ești tu aici, dacă tu folosești... Adu EMF-ul. Dacă tu folosești bețele, să aduci aici. Eu zic, Ar trebui să mergem. Vezi când dă EMF.
Unde e, mă, fă? Dani, ai telefonul pe silențios? Telefonul tău. Îmi dă fără să fie aici. Ăla, pe airplane mode. Nu, încearcă să dai, dacă poți. Ok, deci o să mă dau, bebe, dacă dai MF, să arăți la cameră. Da, îmi dă. Deci, vedeți, telefonul este aici și el este acolo, gen la aproximativ 1 metru distanță, să zic așa. Now. Ce-o zis? Bani. Trebuie să vezi bani. Eu știu. Bani ar fi... Înapoi la masă. S-a auzit ceva dincolo. Aici. Dați cu... Dați cu lanterne aici. Dați cu lanterne aici. Dispărere de mine, de ce nu-ți merge? Hai să mergem înapoi la masă, vă rog eu. Stați aici, stați aici, stați aici. Stați aici, uitați-vă la MF. Cavalere? Vrem să te arăți un semn. Puterea tatălui nostru a fost puternică. El fiind intermediar. Vrei să mergem mai departe? Adevărata ta putere. Vezi că începe mai puternic, vezi că începe mai puternic. Uite! Am prins pe cameră. Ai prins. Prin puterea Tatălui nostru. Fiind intermediar acestei nopți. S-au aprins luminile. Unde? Sus! Și s-au stâns acum. Prin mine și prin tine. Ai surprins? Da! Prin mine și prin tine. Uite, s-a aprins acolo lumina. Este o conexiune. Dacă e cineva. Dacă e cineva. Nu e cineva. Domnule cavaler, știi cine este Tatăl nostru? Arată-ți adevărata ta putere. Uite, uitați-vă la MF. Mimi. Ai Da. surprins cum s-au aprins toate luminile? Da. Mă uimesc, pentru că, da, ești aici. Ești chiar aici. Îți simt puterea, cavalere. Adu efectiv. Acum, tot ce avem adu aici. Eu nu vreau să mă mut aici. Hai că le-a făcut. Aici e prea strâns, am claustrofobie, nu pot să stau aici. Lucy. Bă, dar dacă e cineva jos, hai să vedem dacă e cineva jos, Dani. Nu e că s-a Dă-i tu cu lumină. Păi da, dar funcționează pe bază de... Ia întreabă tu în germană, e cineva? Este mandat? Seer. Domnule cavaler, asculți de mine? A, nu, cred că a fost Cosmin ăla. Ce? Da, a fost Cosmin. Eu am Ai prins pe ăla? Hai să stăm aici, vă Vreau rog, să se frumos. facă lumină. Jacura. Bagiocură. Nu este nicio bagiocură, cu tot respectul. Domnule cavaler, cu tot respectul, nu este nicio bagiocură. Sunt sincer cu tine. de păianjen în față. Am dat în asta. Sunt sincer cu tine. Și cu inima deschisă. Băi, fraților, nu mă lăsați singură. Stai că nu mai știu ce să fac în el. Sunt cu inima deschisă. Vrem un câmp magnetic mult mai puternic. Vrem la maxim. Vrem ca luminile să se aprindă. Din nou. Opriti camera. Opriți camera. Nu, nu oprim camera. Eu o să opresc. Am Eu nu zis vreau că-i să mă pun. bagiocură. Nu apropiază telefonul meu. Te duci jos?
Stai, ia telefonul meu să filmez dacă te duci jos. Nu pot să filmez. Eu nu filmez. Cavalere? Dar filmează-l tu pe el în jos, Dani. Să mă duc cu el jos? Nu, mă! Nu. Să-l filmezi de aici. Sunt aici, cavalere. Vorbește cu mine. Cât ține bateria la lanternă? Ești aici? Sper că ține. Osam Mabezi. Te văd? Vreau câmp magnetic. Nu vreau doar să te văd. Vreau și să simt că ești aici. Vino lângă mine. Sunt prietenul tău. Suntem de aceeași natură. Băi, am lăsat lanterna aia la pornit. Poate că și eu aș fi făcut la fel, dacă eram în locul tău. Cel mai probabil. Te înțeleg. Dorința de putere pentru persoana pe care o iubești. Dar legenda e că el s-a certat cu frate susul bătut pentru femeia aia. Da, și-a făcut pactul ca el să câștige războiul. Da. Și l-a câștigat și după a murit. Cavalere, să cobor. Este 7 scări. La fiecare treaptă vreau să simt din ce în ce mai mult Bă, prezența dar chiar ta. bolurile nu merg? Unde este corpul meu? Unde este corpul meu? Unde este corpul meu? Ești spirit. 6. La sfârșit oricum o să atașăm lista cu cuvinte pe care Cinci. le-au spus. Spiritul. Mă, să nu uiți. 4. 3. 2. 1. Mihai. Hai? O zis nume românesc? Da. Nu pot să cred. O mai zici și Patricia. Zic să mergem înapoi la masă și să facem Estes metodul. Da, se pare că... Uite o goancă. Ne-am plecat de aici. Asta e o facem. Rog să nu mă Plecat de faci aici. goancă. Vreau să văd ceva. Vrei să rămâi singur? Poți să te O filmezi? să pornesc camera. Sper să nu te superi pe mine ca valor. Dar vrem doar să documentăm această toată chestie și nu vreau să te superi pe mine. Prietenul meu un pic, dar cum să poziționez timp real. Ok. Scuze-mă. Tatuaje. Tatuaje? Tatuaje o zis? Da. Ok. Și-mi vibrează stâlpul ăsta în spate. Ok.
Bă, dar faza cu luminile again a fost tare rău. Deci ne reîntoarcem aici? Ok. Să poziționez telefonul. Din nou. Steward. Ce e Steward? Stewardess, gen majordom. Ăsta. Bun. Bebe, faci tu este metodul, da? Ok. Stai să pun asta aici, să bată în col. Avem aici spirit box-ul. Da. Deci este real, nu este vreo făcătură sau ceva. Iar aici o să avem căștile pe care le vom atașa. Nu băgați în seamă că sunt căști de gaming, o să le băgăm pe astea. Ține tu căștile. Nu, mă simt ca la mine acasă. Census Prezes. 15. 15. În cât suntem astăzi? Un În 18. Na, pornește tu ăsta, că nu știu cum se pornește. Și să-ți dau și ochelarii. pornesc pe după. Claria aia mișto. Stai că era să-mi pice. Faza cu Dicing Rod-urile a fost Uite la tine? interesantă. E acolo pe masă. Ok. Mi-e foame. Ce nu se mai închide? What the fuck? Da, e. Tac. L-ai pornit? Îmi trebuie mai întâi... Nu pornește prima oară. Trebuie să-mi... nu ai cum să-mi pui De la Pornește-l. Razer, bă. Elisabeta. Sponsorizație. Elisabeta! Bă, Elisabeta. Stai să aud dacă se aude. Stai numai să aud. Mama mea. Se aude? Trebuie să-l pui pe AM. Tipa. El țipă. Cine țipă? Pe amă. Sper să nu se aude acum. Da, și pe 100 nu știu ce trebuie. Stai. Dacă se aude pe EVP țipăt, direct mă sparg. Se aude? Se aude? Da. Ok. Dă-ți căștile jos. Și mă arăt Îți pun ochelari. folosim și asta. Invers. Invers. Dăm și acolo și până. Ok. O Kuzman fără șapte. Nu vedeți așa ceva în premieră. Așa, acum puneți căștile. Dă-ți la maxim. Da, stai. Pe timp, este mereu la mine în mână. Ne auzi? Ne auzi ce vorbim? Bă, aud un pic. Ok, o să vorbesc mai încet atunci. Deci, cavalerule, ești tu aici cu noi? Este cineva aici cu noi? Dacă nu cavalerul, atunci este cineva cu noi aici? Vreau să încep prin a-ți spune că eu sunt Alina și am venit aici fără vreun gând de a te deranja sau a te Spirits disturba. Band. Liniștea. Și nu vrem să te enervăm, vrem doar să vorbești cu noi, din curiozitate să captăm această interacțiune dintre noi și tine și vrem să știm dacă tu te afli aici cu noi în acest moment sau nu. Nu vrei să vorbești cu noi prin intermediul Spirit Box-ului? Te-am deranjat cu ceva și nu vrei să vorbești cu mine? Acolo und locuiesc Roaza. A blestemat diavolul. Acolo unde locuiește groaza. Acolo unde locuiește groaza. Pe ăla, pe Spirit Box. Și Cosmin a zis, a blestemat diavolul. Da. Română? Română? Chiar ciudat. Suntem în Germania, ca pe divers. Dacă n-am spus atent la început. Am spus și eu pe... Eu de-aia am zis, dacă n-am spus atent la început. Deci nu vrei să vorbești cu noi? Spune-mi, te rog, dacă
dacă ești cu noi și dacă vrei să vorbești cu noi. Sau spune-ne cum s-a ajuns ca tu să mori, spre exemplu. Cum a fost când ai făcut pactul? Vorbește cu noi. Spune-ne, te rog. Am auzit că cuvintele tale au fost: a blestemat diavolul pe tine, te-a blestemat diavolul? Sau? Vreau să fac o mică paranteză, din nou, nu vreau să deranjez pe absolut nimeni, cu absolut nimic, nu vreau să se interpreteze greșit. Dollhouse reflecta. Toți vom regreta. Dollhouse reflectă și toți vom regreta. Beverly. Beverly. Ce vom regreta? Sau de ce vom regreta? Poți să ne spui, dacă te rog? Poți să ne spui dacă vrei să plecăm de asemenea. Sau poți să ne spui dacă te-am deranjat cu ceva. Tot de asemenea, da. De ce vom regreta? Din ce cauză? Sau ce vom regreta? Sunt alături de tine. Sunt alături de tine. Mulțumesc că ești alături de mine, dar aș vrea să și comunicăm. Vă invităm să plecați. Oh, ok. Atunci, acesta va fi sfârșitul episodului nostru. Gata, plecăm? Dacă vrei să plecăm. Păi eu așa zic. Dacă zici să plecăm, i-am spus că dacă Sunete. vrei să plecăm. Spune. Eu zic că a fost tare tot ce s-a întâmplat. Îți mulțumesc frumos că ai ales să vorbești cu mine. Îți mulțumesc frumos pentru absolut tot ce ne-ai dovedit în această seară. Vreau să spun că nu vreau să fiu urmărită acasă de tine sau de alte spirite care se află aici. Vreau ca aceasta să fie singura și O ultima groasa noastră. eterna. O groază eternă, ok. Vreau să știi că aceasta a fost singura și ultima noastră interacțiune și nu vreau să vii după mine nicăieri. Nu vreau să mă urmărești acasă, nici pe mine, nici pe Cosmin și nici pe Daniel. Vreau să rămâi aici și îți mulțumesc frumos pentru absolut tot. De ce? Nu oprim. Ba da, Nu. ba da. Nu. Bebe, De ce? l-am întrebat dacă vrea să plecăm și a zis să plecăm. Și plecăm. Da, așa ți-a zis pe radio. Vă zici și Dacă voi, el- vă zici și voi În acolo? Spirit Box. Nu mă, la tine, când ai zis El mi-a tu. zis aici că e alături de mine. După i-am spus că dacă vrea să plecăm, poate să ne spună și a zis să plecăm. Da. Și-a zis ție că să plecăm. Cam hell of a coincidence, știi? What the fuck? Da, Așa e că ciudat. plecăm. Când a început să devină mai interesant, efectiv. Bă, când a început să Asta devină mai este. interesant. Dar nu e ok. Noi o să te întoarcem acum. Puternic. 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 Hai, da. Ne întoarcem puternic. Eu zic să te duci să strigi catball-ul. Poți să oprești asta. Asta spune. Eu mă bucur pentru ce s-a întâmplat în această seară. O să strângem și o să revin cu un cadru să fac un rezumat la ce s-a întâmplat în această seară.
Deci, am ajuns în mașină după toată această experiență. Aici suntem toți. Vrem să vă spunem că tot ce s-a întâmplat în acest videoclip a fost 100% adevărat. Nu am intervenit cu nimic să facem vreun șiretlic sau ceva. Deci totul a fost pur și simplu adevărat. Sper că o să ne urmăriți în continuare și să fiți alături de noi în următoarele expediții și vă doresc numai bine la toată lumea. Peace!